Salutare tuturor! Cu toții am dormit bine, liniștiți în paturi calde, fără frica, fără teama bombardamentelor sau de grija apropiaților, așa cum o fac ucrainenii pe linia frontului. Ei nu dorm în paturi calde și moi. Familiile lor se trezesc noaptea în toiul alarmelor. La noi e liniște. E liniște de 4 ani de zile, pentru că astăzi se împlinesc 4 ani de la momentul în care botoxelul nazist a anunțat la orele 4:50 dimineața denazificarea Ucrainei. Da, am intrat în al 5-lea an și iată că mulți dintre români, am văzut niște sondaje efectiv înfiorătoare, cum foarte mulți dintre români cred că Ucraina este de vină pentru agresiunea Rusiei și pentru războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Și pun vina ba pe Uniunea Europeană, ba pe NATO, ba pe Ucraina pentru acest război. În ultimii 4 ani, mințile multor români s-au inversat împotriva victimei și în favoarea agresorului, a unui stat terorist criminal, Rusia, care ieri, așa cum am văzut, amenință prin botoxelul de serviciu, prin Vladimir Putin, amenință cu noi arme nucleare lumea liberă. Astăzi o să facem un material mai scurt, dar înainte de a trece la material, vreau să mulțumesc poporului ucrainean și armatei eroice ucrainene pentru rezistența eroică, astfel că noi astăzi să putem dormi în pace, liniștiți, să mergem liniștiți la locurile de muncă. Este mare lucru, este un mare lucru. Cei care nu credeți, dați o fugă până în Ucraina să vedeți cum e. Și apropo de nerecunoștința ucrainenilor față de români, deci la București, refugiați pe 22 februarie 2026, deci duminică, a avut loc o manifestație prin care ucrainenii au ținut să comemoreze cei 4 ani de invazie rusească și să mulțumească României. Da? Apropo de cei care spun că ucrainenii sunt nerecunoscători. Dar hai să trecem la subiectele noastre, pentru că astăzi sunt câteva subiecte foarte, foarte interesante. Vorbim despre faptul că rușii au 156 de soldați morți și răniți pe kilometru pătrat. Ăsta este prețul, oameni buni, pe care Rusia îl plătește pentru agresiunea împotriva Ucrainei. Războiul de amploare al Rusiei împotriva Ucrainei durează de 4 ani, în ciuda planurilor inițiale ale inamicului de a cuceri Ucraina în doar 3 zile. În acest timp, pierderile totale ale Rusiei s-au ridicat la peste 1,2 milioane de soldați uciși și răniți. Numai în 2025, armata rusă a pierdut 418 militari. Oameni, nu știu, pentru că mulți dintre ei doresc și semnează contracte în slujba acestui criminal de război și în slujba acestui stat terorist, Rusia. Rușii rămân incapabili să ocupe complet Donbassul, de-aia au dat-o și pe la negocieri, tot pas tot țin. Prețul plătit de către Federația Rusă pentru un kilometru de teritoriu ucrainean ocupat este în medie de 156 de soldați, așa cum vă spuneam. În ritmul actual de avans, armatei Rusei va lua câțiva ani pentru a cuceri complet regiunea Donetsk. Pierderile armatei ruse cresc în fiecare lună. În decembrie 2025, 35.000 de soldați ruși au fost uciși și grav răniți. În ianuarie 2026, forțele fără pilot ucrainene
au eliminat aproape 29,7 mii militari ruși. Pe lângă pierderile de personal, Rusia continuă să sufere pierderi semnificative și în domeniul echipamentului militar. Din 24 februarie 2025, deci într-un an, rușii au pierdut 65 de aeronave, 17 elicoptere, 1519 tancuri, 2925 de vehicule blindate de luptă, 13.884 de unități de artilerie, precum și 223 de sisteme de apărare antiaeriană. Rușii au pierdut în plus 117.233 de drone de diferite tipuri și 1.283 de rachete de croazieră care au fost distruse. Rusia este incapabilă să câștige pe câmpul de luptă, de aceea continuă cinic războiul împotriva populației civile și a infrastructurii critice, a declarat Ministerul Apărării într-un comunicat. Potrivit parchetului general ucrainean, de la începutul invaziei la scară largă au fost înregistrate peste 216.000 crime de agresiune și crime de război. Da, și să nu uităm acest lucru, această ultimă frază, Ucraina continuă să lupte pentru independența sa și securitatea Europei. 4 ani de război apric au dovedit că, în ciuda pierderilor și presiunilor uriașe, Rusia nu și-a atins obiectivele strategice. De asemenea, un lucru foarte, foarte bun este faptul că din ianuarie ucrainenii au reușit să elibereze 400 de kilometri pătrați de teritoriu și 8 așezări. Uniunea Europeană continuă să pregătească un împrumut de 90 de miliarde de euro pentru Ucraina, în ciuda vetoului Ungariei. UE va continua să lucreze la implementarea acestui program, în ciuda Ungariei, în ciuda vetoului împotriva Ungariei. Conform planului marți 24 februarie, Consiliul Uniunii Europene, adică astăzi, va aproba 2 dintre cele 3 acte legislative necesare pentru finalizarea procesului. O caracteristică specială a acestui împrumut este că Ucraina va trebui să ramburseze doar după ce Rusia va plăti despăgubiri pentru agresiunea sa. Deci, un lucru foarte, foarte important. Toate cele 3 documente au fost deja aprobate de Parlamentul European și se află în etapa finală de aprobare de către Consiliul UE. Se preconiza că documentele ar trebui să fie adoptate de către Consiliul UE și semnate de Parlamentul European pe 24 februarie, aniversarea invaziei la scară largă a Ucrainei de către Rusia. Conform planului, din cele 90 de miliarde de euro planificate a fi furnizate în perioada 2026-2027, 2/3 sau 60 de miliarde de euro vor fi alocate asistenței militare. Prin urmare, implementarea acestei decizii este esențială pentru asigurarea capacităților de apărare ale Ucrainei pe termen scurt și lung. În primul rând, ceea ce se va întâmpla mâine va fi finalizat regulamentul privind împrumutul pentru sprijinirea Ucrainei, iar acest proces va decurge conform planului, a declarat Dombrovskis, unui corespondent al Adevărului ucrainean. Ucraina, în special, intenționează să folosească o parte din aceste fonduri pentru achiziționarea de avioane JAS-39E Gripen, care sunt foarte, foarte performante. Dar să dăm un ochi și pe pierderile din ziua 1462 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 920 de militari, 2 tancuri, 4 vehicule blindate de luptă, 50 de piese de artilerie, ucrainenii reușind să doboare și 1693 de drone rusești. Și acum pierderile de la începutul invaziei, pierderile în 4 ani de război. Țineți-vă bine, așezați-vă liniștiți la locurile voastre, mai ales putiniștii care veți plânge sau veți spune minciună, dezinformare. Rușii au pierdut în ultimii 4 ani 1.261.420 de militari, 11.698 de tancuri, 24.086 de vehicule blindate de luptă, 37.560 de piese de artilerie, 1654 de lansatoare de rachete, 1305 sisteme de apărare antiaeriană,
435 de avioane, 348 de elicoptere, 145.571 drone, 4.347 de rachete de croazieră, 29 de nave de război, 2 submarine, 79.826 vehicule militare și 4.074 de echipamente speciale. Deci, oameni buni, astea sunt pierderile Rusiei în 4 ani, datorită armatei ucrainene, eroice, care a luptat și pentru noi, cu toate că mulți dintre români și dintre europeni nu conștientizează acest lucru. Pentru că am uitat la începutul materialului, vreau acum să păstrăm un mic moment de reculegere pentru armata Ucrainei și poporul ucrainean. Glorie eternă eroilor Ucrainei. Și între timp, ucrainenii, așa cum am văzut ieri, forțele operațiunilor speciale ale Ucrainei, SBU, au raportat atacul asupra unei zone a diviziei de rachete Bastion din Crimea, ocupată cu drone FP2 în regiunea Donetsk, un depozit de muniții din apropierea orașului Niznaia Crinca și un depozit logistic din apropierea orașului Velica Novosilka au fost de asemenea lovite. Dar hai să nu o mai ținem așa, să o dăm, să nu o dăm anonimă, să o prezentăm așa cum a fost dată de către cei de la Noel Reports. Da? Vedem dronele ucrainene care, apropo, ați văzut în zilele trecute, au distrus rafinării rusești și un nod principal în Tatarstan al conductei Drujba, 2 rezervoare imense de peste 50.000 de metri cub de țiței. Da? Ăsta este războiul pe care Rusia l-a căutat și ăsta este războiul pe care Rusia îl primește în acest moment, pentru că ucrainenii distrug rând pe rând industria energetică rusească, industria petrolului rusesc, care susține acest război de agresiune și aceste crime de război împotriva poporului ucrainean. Da? Vedem cum și aceste lansatoare de rachete sunt vizate de către dronele ucrainene și distruse. Postul de comandă și toate celelalte lucruri pe care vi le-am prezentat. Să vedem dacă ucrainenii de la Deep State, think tank ucrainean de la Deep State, au înnoit pe 23, nu avem decât pe 22 februarie, hărțile Deep State vi le voi prezenta cu altă ocazie, pentru că pe 22 vi le-am prezentat deja ieri. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 23 februarie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Oficialii de la Kremlin au folosit sărbătoarea zilei apărătorului patriei din 23 februarie pentru a stabili condiții necesare pentru a atenua orice reacție negativă internă care ar putea rezulta din chemările involuntare limitate ale rezerviștilor în viitor. Putin stabilește condiții pentru a compensa problemele financiare semnificative pe care le-ar cauza orice viitoare chemare involuntară limitată în rezervă. Forțele ucrainene continuă să elibereze teritorii din sudul Ucrainei. V-am prezentat în materialele anterioare, este vorba despre regiunea dintre Dnipropetrovsk și Zaporojie. Vedem această zonă care a fost eliberată de către ucraineni. Aproximativ 300 de kilometri pătrați au eliberat ucrainenii în ultimele 2 săptămâni în această zonă, cât și în Zaporojie. Deci Dnipropetrovsk și Zaporojie, 300 de kilometri pătrați, iar de la începutul anului, așa cum v-am prezentat, 400 de kilometri pătrați și 8 așezări eliberate de către ucraineni. Oficialii ucraineni au oferit evaluări diferite privind controlul terenului în sudul Ucrainei, reflectând în mare parte complexitatea tactică a situației actuale de pe linia frontului.
și știm că metodologia de cartografiere a Institutului pentru Studiul Războiului ar putea subestima avansurile ucrainene care sunt prezentate de către statul major ucrainean. Rusia își consolidează capacitatea de a colecta informații și de a perturba comunicațiile prin satelitul inamic, ceea ce i-ar putea consolida capacitățile strategice în cazul unei viitoare confruntări cu NATO. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Kupiansk și Oleksandriivka, iar cele rusești au avansat în zona tactică Kostiantinivka-Druzhivka. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 23 februarie 2026 cu axa nordică, cu regiunea Sumă, Kharkiv, Kupiansk, deci orașul Kupiansk, vedem că bună parte din Kupiansk a fost eliberat și aceasta cu galben este disputat, zonă gri de fapt. Rușii sunt la porțile Kupianskului, dar Kupianskul de fapt în acest moment aparține în proporție de 80-90% Ucrainei. Donetsk, centura de fortărețe din Donbass, ucraineană, pe care rușii vor să pună mâna fără luptă, le-ar mai trebui aproximativ 1 milion de oameni să piardă și vreo 3 ani, deci să-și dubleze pierderile și încă 3 ani de război ca să cucerească această centură de fortărețe. Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, orașul Kostiantinivka, axa sudică, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest material, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!